Peisaj deschis. Un călător. Iată, în puterea vârstei, vechii tăi de altădat. După atâta pribegie îi revăd adânc mișcat. Iată aici e și căsuța. Scut-mi dete când pe dună cu talaz înfuriat m-aruncase o furtună. Ce-o mai fi făcând perechea ce-mi întinse ajutor? Prea bătrâni erau și atunci, aplecați pe pragul lor. Ah, evlavioșii oameni! Aș striga să-mi salut, dacă ei mai fac și astăzi fapte bune ca-n trecut. Baucis, măicuță foarte bătrână. Vorba-ți fie mai înceată, călătorule pribeg, somnul lung să-mi prospăteze pentru lucru pe moșneg. Călătorul. Spune, maică, ești aceea ce cu soțul tău cândva readus ai la viață tânărul din fața ta? Tu ești Baucis, ce-mi dă te vatră caldă după ceață? Soțul ei apare. Tu, Filemon, tu ești oare cel ce mi-a salvat comoară din Noiane cu tot zelul? Focul vostru, clopoțelul, mi-au fost singura scăpare. Ce întâmplare îngrozitoare! Dar lăsați-mă acum să văd nesfârșită marea, să îngenunchez pe dune, mă îngrijorează zarea. Face câțiva pași pe dună. Filemon către Baucis. Du-te grabnic, pune masa, printre flori, colo în grădină. Lasă-l, căci el tot nu crede tot ce vede în lumină. Ducându-se lângă călător. Unde te-a încercat sălbatic, val vârtejul unde stai, totul s-a schimbat deodată în imagine de rai. Mai târziu, la îndemână, n-am mai fost îmbătrânind, căci puterile împieriră, valul s-a retras pe rând. Domnisteți, slugi îndrăznețe, au pus diguri cu temei. Îngustară dreptul mării, ajungi domni în locul ei. Vezi în larg livezi, fânețe, sat, grădină și dumbravă. Vino dar ca să te bucuri înainte de asfințit. Trec vântrele cât o navă, căutând port ocrotit, ca și păsările cuibul unde nu a fost nimic. Vezi acum în depărtare tivul mării albăstriu, iar la stânga și la dreapta locuitul spațiu viu. În grădiniță, cei trei s-așează la masă. Baucis. Mut, tu nicio bucătură nu mai duci până la gură? Filemon. Se făcu astă minune, povestește, cum anume? Baucis. Fu minune într-adevăr, nu-mi dă pace ce-am aflat. Cum veniră toate rând, n-a fost, cred, lucru curat. Filemon. Împăratul i-a dat țărmul, a fost bine sau păcat? Crainicul aduse vestea trâmbițând-o în lung și în lat. A descins un venetic sus pe dune din nimic, corturi case a înălțat, iar la urmă un palat. Baucis. Slugile cu târnăcopul parcă azi le-aș auzi, unde flăcări ardeau noaptea, stau în dig a doua zi. Noaptea oameni sângerară, răsuna chin infernal, dar spre ape dimineața sta isprava, un canal. Fără Dumnezeu, vecinul jinduiește la ce vezi, la căsuța aceea noastră, la grădină, la livezi. Filemon. Pentru schimb o moșioară ne-am biat în noua țară. Baucis. Nu te încrede în prund de ape, stai pe dâmb pe cât se poate. Filemon. Hai să mergem la capelă, pe când soarele apune, încă o dată în urechi dangăt clopot să ne sune. Închinare să aducem Dumnezeului străvechi. Palat, grădină vastă, canal lung și drept, Faust foarte bătrân gânditor, Linceus, paznicul turnului prin tubul de vorbit. Apune soarele, corăbii pătrund în port, trăgând la mal, o mare barcă e pe cale de a ne ajunge pe canal, un fâlfâit de stegulețe, catargul drept urmat de plută. Acum în ora ta supremă o fericire te salută. Clopotul sună pe dună. Faust tresărind de nervat. Ce dangăt blestemat! Auzul iar mi-l rănește. E o rușine. Împărăția mea e nesfârșită, dar neplăcerea-i lângă mine. Prin dangăt mi se amintește că stăpânirea mea cea largă nu-i fără pată, nu-i întreagă, că dâmbul teilor, căsuța, grădina și bisericuța nu sunt ale mele, sunt străine, un spin în ochi, în tâlp un spine. O, dacă n-aș mai fi pe aici, ce silă-mi fac umbre vecine? Paznicul turnului ca mai sus.
cum vine cu vântrele barca prin proaspăt vânt tot mai aproape, de saci, de lăzi doldura plină, în lunecare turn pe ape. O barcă strălucitoare, încărcată claie peste grămadă și din belșug cu produse din ținuturi depărtate ale lumii. Mefistofel și cei trei puternici. Cor. Aici coboară om cu om, noroc stăpâne și patron. Ei coboară, produsele sunt descărcate pe uscat. Mefistofel. Destoinici ne încercară om și om și vesel suntem de ne laudă un patron. Umblarăm mult, facem raport, plecarăm cu corobii două, cu 20 suntem în port. Isprava a întrecut orice măsură, se vede după încărcătură. Pe mare spiritul o ia hai hui și în libertate frâne nu-ți mai pui. Și rod aduce lovitura ca de sabie, când pescuind mai prins și o corabie. De ai în stăpânire trei, agât și a patra, oricând vrei. Celei de-a cincea-i merge prost, fără vreun drept de ea-ți faci rost. De prins ceva în puterea ta, de căi mijloace nu întreba. Război, negoți, piraterie, treime sunt precum se știe. Cei trei puternici. Nici mulțumire, nici salut și nici o laudă, bucurie. E ca și cum stăpânului i-am fi adus o scârnă vie. Ce față lată și îngrețoșată, regescul bun nu-i place nici de cum. Mefistofel. Nu așteptați altă răsplată, când voi vă luarăți partea toată. Cei trei puternici. Ce am luat ajunse doar pentru măsea, din bogăție parte egală toți am vrea. Mefistofel. Prin săl pe sus, din tâi așezați scumpeturile toate și așteptați. Când va veni să-și vadă scumpa grămadă, va cumpăni încet, discret, va socoti, nu s-a zgârci, ci flotei va da zaifet după banchet. De cârdul care mă ne vine, mă îngrijesc cum se cuvine. Încărcătura e cărată de cei trei puternici. Mefistofel către Faust. Cu frunte gravă și privire sumbră, iei cunoștință de un noroc sublim. Înțelepciunea ta încoronată, cu țărmul mare împăcată, și de la malul ce ni-i dat să-l bănuim, corăbii pleacă în larg, catarg după catarg. O vorbă dacă spui aici, în palat, cu două brațe lumea a îmbrățișat. De aici se făcuse începutul, aici se ridică baraca cea din tâi, cu un șant se zgriase lutul, pe unda lui azi luntrea poți o mâi. Și mintea ta și ostenela lor crescândă, au scos din mare și uscat dobândă, de aici. Faust. Ce blestemat cuvânt, e tocmai ce însugrumă orice gând. Junghii după junghii, în inimă mi-implântă, acesta aici cu neputință de îndurat. Și dacă o spun, m-am rușinat. Bătrânii ar trebui de sus să plece, să lași sub tei aș vrea lor anume. Puțimii pomi ce nu s-ai mei, îmi strică tot, moșia lume. Acolo sus voiam din ram în ram schele să fac, priveliște să am și ochiul lui Ozare să-i deschid, cu o singură privire să cuprind tot ce făcui, această operă măiastră, să însuflețesc cu îndrumarea mea isteață loc câștigat, unde noroade se răsfață. Lovit mă văd de mare chin, lipsa simțind în bogăție, iar clopotul sunând ateilor mireasmă, biserică și criptă îmi sunt mie. Voința mea cu largui câmp se frânge aici în nisip, pe dâmb. Din toate astea cum mai ies? Un clopot sună, furia-mi dă ghes. Mefistofel. Era de așteptat ca un necaz esențial să-ți facă fiere. Nu mă mai mir, oricărei nobile urechi ăst dangăt îi repugnă cu putere. Și blestematul bing bing bang, seninul cer înnegurând, s-amestecă în orice întâmplare, de la botez și până la înmormântare. S-ar zice că între bang și bing, viața ar fi un vis nătâng. Faust. Împotrivirea și încăpățânarea scad și câștigul cel mai strălucit, încât fără de voie trebuie să obosești de a mai urma dreptatea nesfârșit. Mefistofel. Dar cum te lași într-una stingherit? Colonizezi și ai isprăvit. Faust. Vă duceți, faceți-i să iasă. Cunoști moșia frumușică pentru bătrân de mine aleasă. Mefistofel. Îi iau și îi așez în altă parte. Ce vorbă e dacă le place? Și după silnicia îndurată, frumusețea locului o să-i împace. Fluieră strident.
cei trei puternici vin. Mefistofel: veniți, cum Domnul porunci, și mâine un banchet va fi. Cei trei: bătrânul domn rău ne primi, banchetul însă ne-a prii. Pleacă. Mefistofel: se întâmplă aici ce altădat și lui Nabot în vie i s-a întâmplat.